să vă întreb ce aveam în gând mai demult, dar profit-o de faptul că ai adus tu în discuție treaba asta și o să o întreb și pe Andreea. Am citit în zilele astea, discuțiile s-au dus pe multe paliere, medicale, mă rog, și s-au desprins și alte... Inclusiv fire... pe partea de modă, că e la modă să faci cezariană. Pe modă, da, exact. Alte fire narrative s-au desprins din întâmplarea prin care a trecut Andreea. Și am constatat, probabil că puțină lume știa, că România este pe locul 3 la nașteri prin cezariană. Și că în lumea civilizată femeile apelează la nașterea naturală. Vouă vi s-a făcut această recomandare? Tu ai spus, Gabi, că a fost recomandare din partea medicului să faci cezariană. Aș vrea să o întreb pe Andreea dacă ea a avut recomandare de... Eu am vrut să nasc natural. Da? Hai, spune-ne tu, da. Ok, eu am vrut să nasc natural la prima sarcină. Dar, din păcate, așa cum am spus, am avut recomandare să nasc prin cezariană din mai mulți factori. Adică nu a fost că, vai, să nu mă doară, vai, mă amorțesc, scot copilul și cam asta este. Recuperarea nu e ușoară după o operație de cezariană, hai să fim cinstiți. Ok, te ridici repede, dar până la urmă trebuie să te vindeci de operație. E mai de durată, da. E mai de durată treaba. Nu poți să ții copilul foarte bine în brațe. Sunt mulți factori de după operație. La a doua sarcină, cea pe care încă o duc și urmează să nasc în câteva zile, clar nu am altă variantă decât operația prin cezariană, pentru că există riscul de ruptură de uter și eu sunt extrem de monitorizată în momentul ăsta. Și în situația mea probabil că sunt și alte femei, că asta spuneam. De la început mi s-au spus care sunt, nu știu, riscurile. Da. Și am știut că în momentul în care ajung spre capătul sarcinii, trebuie să fiu extrem de monitorizată și să fiu foarte atentă cu sarcina. Am înțeles. Pentru că astăzi a fost, de exemplu... Te rog. Astăzi a fost ultima zi în care am mai ieșit din casă, mai e săptămâna viitoare că mă mai duc la un consult, dar în general stau în casă, mă relaxez, citesc și fac lucruri din astea destul de domestice. Să fie tot în parametrii normal. Andreea ne spunea la începutul intervenției că această anomalie pe care a trăit-o ea, chiar atât de rară, se poate întâmpla, sau cel puțin așa am înțeles eu, se poate întâmpla și la nașterea naturală. Asta ne-ai spus, Andreea? Da, n-am nicio limită, se întâmplă și la nașterea naturală și la cezariană și dacă nu naști și ai copilul în purtică și te rup membranele, uterul și... Nu se poate spune că cezariana ar fi potențat un astfel de ghinion. Mie îmi place cezariana, mi-a plăcut, am decis de la început să fac lucrul ăsta și pentru că sunt dansatoare, mai târziu nu vreau să am prolaps uterin sau să am alte prolapsuri vezicale și așa mai departe, pentru că sar foarte mult și fac acele acrobații și așa mai departe. De la început am vrut cezariană, am știut că după aceea vor fi niște dureri, că dureri sunt și la nasul naturală și la cezariană, mai că la cezariană după. Normal. Și mi-am asumat, numai când am revenit foarte repede după cezariană. Bine, mă gândesc că acum la nașterea Clarei nu se mai punea problema de naștere naturală după ce ai o cezariană. Sunt cazuri, dar nu am intrat în detalii, nici n-am vrut. Normal, dar la prima, la Ela, ți s-a recomandat să naști natural? Cum? La prima sarcină, la Ela, ți s-a recomandat să naști natural? Nu, am vrut eu cezariană. Deci... Bine, una e ce vrei tu și alta e ce spune, că medicul zice, bine, tu vrei așa, dar uite... Nu, medicul mi-a spus, mai bine este cezariană, pentru că okay. Foarte mult și peste câțiva ani s-ar putea să, datorită nașterii, datorită faptului că tu împingi atunci la naștere, s-ar putea să ai prolaps uterin peste câțiva ani, pentru că tu sari foarte mult. Toate acele spectacolul test. Și poți, la un dat poți să ai și prolaps de vezică, știi, și să scadă tot și trebuie să te coacem peste vreo 10 ani. Și am zis, ok, facem cezariană, mi-a plăcut foarte mult. Și ne-am revenit foarte repede, de aceea, evident, la a doua naștere, sunt cazuri în care poți să natural după o cezariană. Foarte rare, da. Nu am vrut. Da, și am vrut o cezariană și chiar acum mă simt bine, adică în afară de ceea ce s-a întâmplat acum 2 zile, operația nu mai doar atât de tare, 3 săptămâni o să fiu bine. Deja în 2 luni o să pot să fac din nou acele acrobații. Tu îi dai zor înainte. Te duci spre acrobații cu orice. Îi dai zor cu acrobațiile. Eu zic înainte de acrobații. Etapa trecută la 3 săptămâni am avut prin concert, la 4 luni. Da, Andreea, dar nu diferă foarte mult situațiile. Data trecută a fost o situație normală, data asta a fost o situație cu totul anormală și extrem de... O să vedem. Extrem de riscantă. Cel mai bine... Cel mai bine forță cred. Și curajată. Da, este adevărat. Știu că e o forță. Să știi că și eu abia aștept să mă duc la sală și să țin cură de slăbire, e tot ce-mi doresc.
doresc în viitorul. Este firesc, orice mamă după naștere dorește să-și reia viața normală și dacă se poate activitate, să ajungă la formele de dinainte în cel mai scurt timp. Dar se poate. E un stop cardiac, despre ce vorbim. Se poate, domnule. Părerea mea este, Andreea, că înainte să încep iară vreun turneu sau vreun așa, să-ți mai faci o recapitulare a analizelor complete, măcar de dragul nostru, al ăstora care te... Siguranță o să se întâmple asta. Care ținem la tine, da. Tot timpul. Dar încet. Primul concert trebuie să fie neapărat cu sărituri în sus. Încet, așa. Corect. E tare că, Dan, tu de 2 ani de zile încerci să o ții mai mult în casă pe Andreea. Nu! Cred că sunt cel mai protector cu ea. Nu, Doamne ferește, George este un băiat absolut minunat, dar eu știu pe Andreea, zici că e sor mea. O știu de atât de mult timp, dar i-am înțeles exact, eu acum, în momentul ăsta, o înțeleg pe Andreea, pentru că am avut și discuții multe în particular, o înțeleg perfect de ce face asta. Cine a fost atent la viața lui de zile, dai seama, adică nu pot să stau în pauză un an de zile, că facturile vin, nu se asta spuneam, adică... cine a fost atent la toată viața ta și prin tot ce ai trecut tu, cred că înțelege la fel de bine ca mine că nu este un moft ce faci tu. Da. Tu faci treaba asta ca să-ți întreții familia și e mare lucru. Deși ai fi putut fi în poziția în care să nu mai fi nevoită să fii. Nu neapărat. Nu neapărat. Ea acum ea știe unde bat eu. Ea putea să stea liniștită toată viața, să nu se mai agite cu ce ar fi acumulat, dacă ar fi acumulat. Și pentru asta este și mai de apreciat, pentru că Andreea, într-un moment în care putea să zică am obosit, sunt deja de prea mulți ani pe scenă, vreau să trăiesc liniștită cu ce am agonisit, s-a trezit că nu agonisise nimic și a trebuit să o ia de la zero cu aceeași forță, cu același optimism, cu aceeași putere de muncă și uite că, nu știu. Da, și n-ai și doi copii. Dumnezeu o și iubește, da. Pentru că ce s-a întâmplat, repet, este și intervenție divină pe lângă intervenția medicilor de acolo. Ai avut un mare noroc. Da. Deci vreau să te completez cu citat din Biugi Mafia, a ales să facă asta, altceva n-a fost și trebuie să facă bani din asta altfel. Să facă altfel, n-are rost, sau cum e. Da. Și atunci, repet, situația începe să se nuanțeze cumva, dar este foarte bine că îți poți continua această carieră la care ții, așa cum ai și spus, da, te simți foarte bine pe scenă, dar, în primul rând, care și generează și asigură o viață liniștită de familie. Da. Dincolo de George, care e normal, a fost lângă tine umbra ta în zilele astea, părinții înțeleg că mama ta a trebuit să stea cu el la casă și Sandel nu mai luăm în calcul. Cine a fost alături de tine? Următorul pe scara aceasta ierarhică. Au venit prietenii mei, fetele mele, au venit, dar puțin așa, sporadic, pentru că nu știau ce se întâmplă atât la terapie sau nu. Și a venit și Andreea Antonescu, dar nu m-a văzut, pentru că a venit Nu au lăsat-o când eram la terapie intensivă, da. Într-un moment în care presa dezgropase o furtună într-un pahar cu apă, știi? Cu câteva zile înainte se declanșase iară un mic conflict între voi, încercau să vă pună contra, dar să nu uite totuși cei care încearcă lucrul ăsta că ați adică noi de-a lungul anilor, chiar dacă nu ne-am vorbit sau ne-am vorbit sau ne-am mai... Asta spun și eu. N-aveți am avut tot fel de discuții. Când au fost momente critice, exact. N-ai cum să rupi relația. A apărut așa către cealaltă, știi? Și pentru că, nu știu, ne leagă o copilărie întreagă. Exact. Chiar dacă poate nu vorbim un an de zile, la un moment dat sunt ceva rău, cealaltă vine și... N-am văzut-o, îmi pare rău, dar probabil o să ne vedem... A venit chiar în ziua aceea în care tu cred că erai sedată în continuare, n-aveai cum să... Da. N-aveai cum să primești musafiri. Acest unicorn roz pe care se dau... Aceea pentru Clara, i-a văzut-o pe Clara. Da. Te așteptăm sănătoasă, Andreea, în primul rând acasă și în al doilea rând aici, printre noi, pe la emisiuni. Unde promitem să nu te punem să te zbânțui foarte rău, cel puțin aici. Aici nu te mai lasă să sari să mai faci prize. Da, o să le facă petrișor și pe cele pe care trebuie să le faci tu. Baftă le multă. Fac eu în locul tău, pun să mă arunce pe mine, stai liniștit. Sănătate multă.
concept nou de show. Am stat și m-am gândit lunile astea că am stat acasă, am creat un concept nou de show. Am două piese super tari pe care le voi lansa. Bine, deci, acum cât stai, ai ocazia să te gândești la, să te gândești la coreografii, cât stai acum liniștită. Sănătate multă, o noapte liniștită. Mulțumesc mult! Îți mulțumim mult pentru intervenția.